Incident șocant petrecut pe calea ferată în municipiul Drobeta Turnu-Severin. Un bărbat în vârstă de 64 de ani a decis să își pună capăt zilelor într-un mod agresiv. S-a aruncat în fața unui tren de călători. Polițiștii din cadrul postului de poliție transporturi feroviare Drobeta Turnu-Severin au fost sesizați cu privire la faptul că pe magistrala de cale ferată 100, la ieșirea din stația CF Drobeta Turnu-Severin, un bărbat s-ar fi aruncat în fața trenului. La fața locului s-au deplasat polițiștii care, în urma verificărilor efectuate, au stabilit că un bărbat de 64 de ani din Drobeta Turnu-Severin, cu intenția de a se sinucide, s-a aruncat în fața trenului. În urma evenimentului a rezultat decesul bărbatului. În cauză a fost întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de ucidere din culpă. Cei care se aflau în tren la momentul impactului violent povestesc speriați că au realizat cu adevărat ce s-a întâmplat doar în momentul în care trenul s-a oprit. La locul tragediei s-au deplasat de urgență echipaje de salvatori. Noaptea trecută, un echipaj de paramedici din cadrul detașamentului Drobeta Turnu-Severin a fost solicitat să intervină pentru salvarea unei persoane lovite de tren în municipiul Drobeta Turnu-Severin. La sosirea paramedicilor, un bărbat în vârstă de circa 60 de ani se afla în stop cardiorespirator. Împreună cu echipajul SAJ, paramedicii au început imediat manevrele de resuscitare. Din nefericire, victima nu a răspuns manevrelor de resuscitare, fiind declarată decedată. SMURD a intervenit pentru resuscitarea bărbatului timp de 45 de minute, dar din păcate nu s-a putut face nimic. Din nefericire, în momentul în care au sosit la fața locului, medicii și cadrele SMURD, bărbatul în vârstă de aproximativ 60 de ani se afla în stop cardiorespirator. Victima nu a răspuns la manevrele de resuscitare, medicii fiind nevoiți să declare decesul. Traficul feroviar a fost întrerupt pe parcursul cercetărilor. Tot mai multe incidente neplăcute se întâmplă în ultima vreme, de la accidente rutiere la accidente casnice și chiar sinucideri. Aseară, în jurul orei 23, un bărbat în vârstă de 64 de ani a decis să își încheie socotelile cu viața, aruncându-se în fața unui tren plin de călători în zona cetății medievale a Severinului. În momentul în care au ajuns echipajele de salvare, bărbatul se afla în stop cardiorespirator, iar în ciuda manevrelor de resuscitare, acesta a pierdut lupta cu viața. În acest caz, oamenii legii au demarat o anchetă pentru a se stabili ce anume l-a determinat pe bărbat la comiterea unui asemenea gest extrem, fiind de asemenea deschis un dosar de cercetare penală.